Potrivit informării oficiale făcute pe 15 aprilie la ora 13 de prefectura Hunedoara, din 26 februarie și până astăzi au fost confirmate în total 320 de cazuri de COVID-19, în ultimele 24 de ore nefiind înregistrat niciun caz de contaminare. Până acum 53 de hunedoreni s-au vindecat, fiind externați din spitalele în care au fost tratați, datele de ieri fiind neschimbate. În schimb, 34 de hunedoreni au decedat, toți având și alte afecțiuni. Unul dintre aceste cazuri a fost raportat în ultimele 24 de ore, iar un deces anunțat s-a produs anterior raportării. Totodată mai trebuie menționat că un deces anunțat oficial în județul Hunedoara din cauza noului coronavirus nu s-a confirmat, fiind vorba în acest caz despre o eroare de comunicare a Ministerului Sănătății. Prefectura Hunedoara mai informează că la momentul raportării 3313 hunedoreni sunt în izolare, iar alții 267 sunt în carantină. În ceea ce privește acțiunile de sancționare a persoanelor care nu respectă prevederile ordonanțelor militare, în ultimele 24 de ore polițiștii și jandarmii hunedoreni au aplicat amenzi în valoare de peste 115.000 de lei.